Partea pe care o vedeți acum este filmată după materialul pe care urmează să-l vedeți și este... Am vrut eu să fac o mică precizare în care să vă spun că nu este niciun fel de, cum să zic, teoria conspirației sau ceva de genul ăsta ce urmează să zic. Sunt efectiv date reale de la știri și lucruri pe care le poate calcula oricine. Bine, nu mă aștept acum toată lumea să ia o foaie și un pix, că mulți dintre voi, dacă vă întreb repede cât e 7 ori 5 sau nu știu. Și atunci am luat așa destul de angro tot subiectul, l-a puricat și, mă rog, să vedem cam ce ar ieși. On a side note, oamenii pe care îi văd cu teoriile conspirației sunt, din punctul meu de vedere, la fel de proști ca oamenii care se uită la Antena 3, România TV și o să vedeți că majoritatea sunt fix aia. Deci nu e nicio întâmplare că niște oameni atât de proști încât care stau și belesc ochii în televizoare și mă rog, unde urmăresc ei conținutul acestor două posturi de televiziune, pot să susțină și niște teorii de-astea ale conspirației cu americanii, cu virus fabricat, cu nu știu ce, cu... Asta am văzut că s-a vehiculat foarte mult, că este virus produs în laborator și nu știu ce. Deci, e toată lumea atentă. Tehnologia a avansat atât de mult încât, la fel cum poți să determini, prin datare cu carbon, de când este un anumit material sau, mă rog, în fine, organism, whatever, într-o anumită stare. Deci putem să zicem, astea sunt, nu știu, am descoperit niște chestii, relicve de acum 10 ani, de acum 20.000 de ani, de acum 5 milioane de ani. Așa cum putem să facem chestia asta, putem să vedem și de unde și de când a apărut un virus. Adică nu există o necunoscută. Când a apărut virusul ăsta, de unde e el? Adică se vede, se vede, nu e nicio șmecherie, da? Mai mult de atât, oamenii sunt prea proști ca să poată să dezvolte un virus atât de inteligent. Nouă nu ne-ar da prin cap să gândim toate aspectele, toate proprietățile astea și după să le incorporăm într-un virus. Noi n-am putea face chestia asta. Este pur și simplu natura lucrurilor de a evolua și de aia apar lucruri de genul ăsta. E simplu, adică metoda naturii de selecție naturală este mult peste ce înțelegem noi, cel puțin acum. Deci nu putem noi să zicem, facem noi acum. Că n-ai cum să controlezi, n-ai cum să poți să zici, mi-asum niște riscuri, n-ai nicio idee despre ce poate să se întâmple. Deci să vă iasă din cap chestia asta cu virusul făcut în laborator, pentru că sunteți proști, îmi pare rău că nu există, o scară pe care să putem defini prostia, ignoranța oamenilor care susțin teoriile de-astea ale conspirației de orice natură. Deci nu doar asta cu virusul, că sunt aceiași. Ăia care zic că n-am fost pe lună, sunt aceiași proști. Nu e nicio diferență, nu e nimic nou. Sunt aceiași oameni proști care stau și scriu ei acolo și nu știu ce. Că e mult mai fan, nu? Decât să zicem, e un virus care nu știu ce a suferit o mutație, a sărit de la nu știu ce animal la om.
și s-a răspândit. Mult mai interesantă este povestea, domne, unii într-un laborator și armata și-au dat drumul sau a scăpat sau a făcut nu știu ce, facem seriale, ești nebun? Da, pentru seriale e mișto. Dar în viața reală nu e ca în căcaturile alea de seriale, da? Deci, uitați-vă la clipul care urmează, o să aveți 5 minute plus 17 minute, o să aveți 12 minute în total, 22 de minute în total de știri despre căcatul ăsta. Și promit că până nu apare ceva chiar monstruos, nu mai discutăm. Sunt niște chestii pe care nu le-am discutat despre gripa asta mondială, și anume ce facem noi în România. Adică lăsăm clipul anterior cu challenge-uri și alte căcaturi inutile. Ce facem noi în România? Hai să vă zic puțin care e situația. În momentul ăsta puteți să vă întrebați tovarășii și prietenele din toate orașele. Nu există kituri, da? Și nu poate să zică, bă, ai gripă, ești răcit sau ai gripa asta nouă. Nu poate să facă asta. Și acum, ca să vă dați seama, spuneți puțin into perspective, este că apropo de asta, nu știu exact cât naiba sunt, 40 de milioane, 70 de milioane cât sunt în Coreea. Apropo de asta, Coreea de Sud în momentul ăsta produce undeva la 1 milion de kituri pe zi. Hai să calculăm repede cam cât ar însemna. Ei sunt 51 de milioane, da? 51 de milioane înseamnă ca ei să testeze toată populația, le-ar trebui doar 51 de zile să le producă. După care, vă dați seama că nu toată lumea e available peste tot în același timp, foarte la fel de ușor și așa. După care oamenii trebuie testați. 51 de zile, aproape 2 luni, da? Să zicem, îți mai ia 4 luni abia ca să testezi toată populația, da? Asta într-o țară cum e Coreea de Sud, care e probabil printre cele mai avansate tehnologic țări din lume. Nu fii ploi românașii, da? Că noi suntem ultimi, vă dați seama. Și dacă produce altă țară care nu are probleme, teste, cui credeți că o să îi le vândă? Bă, Statele Unite au comandat 300 de milioane de teste, plătesc în avans acum. Sau România dă până Europa Est, care a zis vrem și noi vreo 10 milioane, că nu ne trebuie acum pentru toată lumea, și dăm jumătate înainte, jumătate când le primim. Oare cui credeți voi că o să le vândă? Deci, în România, în momentul ăsta, dacă nu tușești sânge, nu prea te primești în spital. Și atunci, ce credeți voi că o să se întâmple când primim noi testele? Să zicem că la momentul ăla, din 300 că suntem acum, o să se facă probabil, nu știu. Nici nu știu cum îi testează, sincer, cum i-a testat pe ăștia 2-300. Să zicem că au mai luat unii, nici nu mă interesează. Dar să zicem, presupunem că ar fi în loc de 300 s-ar face 2000. Da? E foarte plauzibil. Într-o lună, două, adică în Italia, vedeți că în 2 săptămâni s-au făcut 20.000 sau că sunt 40.000, nu știu câți mai sunt. Da, să zicem că sunt 2000. Bă, în momentul în care vin testele, o să crească probabil câte 2000, 3000, 5000 pe zi o să fie diagnosticați. Deci ajungem de la 2000 la 20.000, 50.000, așa, bam, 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 repede, într-o săptămână, 2. Ce credeți voi că o să se întâmple atunci cu magazinele? Când o să vadă toți românașii noștri, aoleo, suntem ca în Italia, ca numere vorbind, da? Deci nu doar că suntem la fel de același popor latin prost, suntem exact la fel de rău cu pandemia asta. Ce o să se întâmple
A? Cum dispar toate din magazine, vin eu cu ceapă groasă, Q7, fundat pe bagajul. Cam aia e ce nu luați voi în calcul. Și acum situația va fi cu atât mai rea cu cât avem prințese și cocalari care nu, Doamne, nu trebuie mie stat în casă, nu trebuie mie făcut nu știu ce. Cam aia o să se întâmple. Adică nu o să fie prea roz. Pentru că o să faceți toți gripa aia și o să fie foarte nasol că pe lângă faptul că o să muriți de asfixiați, o să muriți și de foame. Și o să moară și oameni nevinovați de foame, care poate sănătoși și stau acasă. Că ați fost voi să cumpărați toată fasolea. Și apropo de asta, nu știu dacă ați urmărit și situația din afară, unde un sistem sanitar precum ăla din Statele Unite, care e o idee mai dezvoltată decât ăsta din România, aproape că nu mai face față. Deci, în condiții bune de tratat oamenii, oamenii ăia intră în criză de aparate de-astea care pentru respirație auxiliară, sau nu știu cum se numește, da? Care te ajută să respiri în momentul în care faci pneumonie. Că altfel mori asfixiat, da? Adică 0 șanse, mori, gata, s-a terminat. Deci, ce credeți voi că o să se întâmple în România? Cam asta e întrebarea mea. Da, în fine, noi ieșim afară la cafenele, ieșim la... Mall Băneasa s-a închis, au pus. E primul mall, e abia primul mall care se închide. Eu nu știu cum de nu sunt toate mall-urile închise. Adică, mie mi se pare inconștient, deci cât de proști poate să fie românii, cum fac ei business, hai domne că merge, nu se gândesc, hai să luăm acum banii și vedem noi mai încolo. Ei nu-și dau seama cât de rău o să fie, pentru că se bucură la niște lei în plus acum, în loc să închidă tot, tot, trebuia închis tot. Să închizi tot, cafenele, restaurante, tot, zero să mai fie deschis, să nu aibă oamenii unde să iasă. Ai ideea. Să n-aibă căcații ăștia cu ochii care se plimbă ei pe afară ca șmecherii, să n-aibă unde să meargă. Ai ideea. Toate astea, uitați-vă la Taiwan, da? Toate produsele astea medicale date cu rație. Nu, vin eu, domne, am luat 500 de măști, că le vând pe OLX după. Nu faceți ceva. Câte măști vrei? 5. Ok, îți dau 3. Vii dacă vrei mâine și îți mai dau 3 sau 2. Nu există chestia asta. Dar de-aia România este unde este. Alte țări, la fel ca noi, Bulgaria și așa mai departe, sunt unde sunt. Și rezultatele o să le vedeți singuri. Când o să fie tunul ăla mare, adică sfârșit de aprilie, mijloc de mai, probabil, ceva de genul ăsta, o să vedem atunci. Dacă românați și șmecheri, că nu există. Deci, boala asta nu ia pe șmecherie, nu ia pe câți bani. Ia la rând, bum. Iranul, ce a făcut Iranul? Nu, domne, cum sunt ei șmecheri, da, iranieni șmecheri, coaiele mari, da, facem, dregem, dăm cu rachete. Ce, bă, Statele Unite îi bombardăm acum, da? Ce, bă, virus? Nu e, bă, niciun virus. Și acum mor pe capete. Nu știu dacă n-am verificat informația, e doar ce am auzit. Oamenii au dat drumul oamenilor din penitenciare. Nu știu dacă voi vă dați seama în ce disperare trebuie să fii. Pentru că oamenii ăia trebuie să stea la pușcărie, că îmi cade și telefonul, da. Trebuie să stea la pușcărie, adică nu e, domne, e virus. Nu, tati.
Carantină în pușcărie, nu intră, nu iese nimeni. Stafful stă acolo, nu intră niciun coronavirus. Dacă nu bagi oameni noi în închisoare, nu o să vină niciun virus. Dar oamenii sunt prea proști și prea cretini și prea corupți ca să-și dea seama de chestia asta. Ideea ce s-a întâmplat? A ajuns virusul în Parlament, în guvern, da? Mor oamenii așa, politicieni și șmecheri, da? Oameni din armată, de-aia habotnici, nebuni, care fac ei, domne, regimul, domne, americanii ne fură, domne, da? Ăia mor, că nu interesează cine ești tu. Am rachete. Ce ești încăcat? Înțelegeți? Am X6M. Mă plimb cu el, mă duc la Sinaia, ne dăm în bărci. Noi, o să vă luați direct, da? Mai și fumați, mai aveți și 150 de kg, pa, să curăță. Partea bună, ce vorbeam și cu o prietenă cu câteva zile, partea bună este că se curăță exact populația, cel puțin la noi, populația care nu prea ne ajută pe noi. Adică, ce se întâmplă acum? Cu tot respectul și umilința. Foarte mulți bătrâni, foarte multe persoane în vârstă pun botul la Antena 3, România TV și alte posturi, trusturi de genul, da? Și se votează angro PSD din 89 încoace. Lucru care cu siguranță ne-a dat câteva zeci de ani bune în spate, da? Cine e cea mai expusă populație? Oamenii în vârstă. Acum, dacă o să moară niște votanți PSD, e păcat că până la urmă sunt oameni, dar nici nu vreau să trăiesc, să mă uit la România și peste 20 de ani cum mă uit acum. Ar fi o idee bună, da? Cine mai moare? Ăștia care sunt baștani, care fac ei, care dreg ei, șmecheri, mergem, petrecere, ce ne trebuie nouă. Hoți, corupți, ăștia care fură, dau tunuri, toți baștanii, toți mahării. Ăștia probabil o să-i mai prindă, că sunt ei pe afară, că nu respectă carantina, plus că, nu știu dacă ați văzut voi, dar stereotipul omului cu bani în România e cam cu o ceafă așa și cu o burtă așa, da? Că atât ai duce capul, că ei n-au făcut bani de deștepți, da? Nu sunt oameni bogați din Germania, nu sunt oameni bogați din Franța, nu sunt oameni bogați din Elveția, sunt oameni bogați din România. Ăia de acolo au făcut bani șmecheri aici, adică deștepți, adică muncitori. Majoritatea care fac bani la noi, forță, pe tunuri, pe combinații, pe am mai făcut una alta, pe nu știu ce. Din ce mediu provin oamenii? Dintr-un mediu de căcat, de oameni fără facultate, cu educație zero, bun simț zero, cu deprinderi de șaurmari, da? Șaurmari obezi. Ăia mai pică. Care obezi, fumători, ce îmi trebuie mie, persoană sănătoasă, cu bun simț, care nu fumez, să plătesc taxe la stat, la sistemul de sănătate, care să mi trateze pe tovarășii mei care fumează și fac cancer pulmonar sau ce dracu mai fac. E ok, nu? Nu mai bine facem noi altceva de banii aia? Nu facem noi niște drumuri? Nu facem noi niște spitale în care să tratăm oamenii în cazul unui colectiv, în cazul unei gripe de genul ăsta? Ba da, dar noi dăm banii pe medicamente de cancer pentru toți proștii care suc din țigările alea. Puteți să mă hateriți acum, pe mine mă doare fix aici, nu e nicio problemă. Nu mi-am deschis canalul ăsta ca să vă fac pe voi fericiți și să vă pup în cor, în niciun caz. Dar sunt niște chestii pe care trebuie să le înțelegem. Lucruri gen statistică și matematică mai greu de înțeles la populația analfabetă științific.
Na, gândiți-vă cam câte măști trebuie să fabricheze China. Câte teste. Statele Unite, Germania, Turcia, Iran, niște țări de-astea monstru, Japonia. Deci, până ajung la noi materiale de dezinfectat, măști, kituri, mult, mai durează mult. Dar nu-i problemă, nu respectați carantina, fiți șmecheri, mergeți până excursii, până tot ce trebuie, că acum e și ieftin. Ia vedeți-vă când mai la Milano biletul. Că era, nu știu cât era, 2 euro ultima dată. Cât mai e biletul în Milano? Mergeți la un city break, ce ziceți? Un city break unde mai merge? Un bilet șmecher? În Barcelona. Barcelona, forță. Cred că faceți weekendul, 5 euro biletul de avion, 10-15 euro cazarea, 5 euro mâncare, faceți 200 de poze și dacă sărbătoriți dacă supraviețuiți cu gripa asta, o să puteți să puneți poze și la anul. Nu? Smart. Da, am tot felul de cunoștințe de-astea inteligente care s-au dus în Mauritius. Era ieftin. Și acum n-au cu ce se întoarcă acasă. Deci, Ministerul Afacerilor Externe nu are treburi mai bune de făcut decât să-i aducă acasă pe toți beliții care s-au dus ei în city break-uri ieftine. Doamne, mi-au luat bilet, nu mai am dat bani, ce să fac? Dar atâta vă duce capul. Inculți, obsedați de veșnica sărăcie, ai treaba. Hai că am făcut un clip și despre asta, m-am întins 16 minute, în fine. Mai sunt subiecte de discutat, o să încerc să nu le fac pe toate pe tema gripei, pentru că deja devine obositor și plictisitor. Nici nu trebuie să stau, adică oamenii inteligenți sunt de aceeași părere cu mine, oamenii proști ducă-se. N-are sens să stăm aici să discutăm mai mult la mișto așa, pe tema asta.